ne amintim că mult mai scump și mai bogat e cerul spre care zi de zi noi să tânjim. Dacă ne porți pe culmi tot mai înalte și ne ridici pe drumul luminat, să nu uităm din ce adânc de chinuri și din ce groază tu ne-ai ridicat. Dacă la vorba noastră prin credință se înfricoșează demonii în abis, tu fă-ne mult mai mare bucuria că în cartea vieții numele ne-ai scris. Ne dai, stăpânitorule părinte, atât de mult cât mult putem avea. Din avuția noastră tu ne ajută să-ți dăm cu bucurie partea ta. Și nu lăsa ca în clipe de ispită să ne oprim argintul sclipitor, când tu ne ceri să-ți-l aducem jertfă, să împodobești o sfânta sfintelor. Dacă în căldura blândă din căminuri îmbogății credința s-a uscat, mai cheamă-ne, trezește-ne la viață și arată-ne pământul nelucrat. În urma ta, pe calea umilinței și fermecați de-al cerului belșug, să părăsim și mreje, și corăbii, și aurul, și boi de la plug-plug. Iar dacă faci ca în tristerea mare cu picături de jale să gustăm, să fie doar ca niciodată în viață calvarul cel urcat să nu-l uităm. Dacă ne lași să așteptăm răspunsul când implorăm puternicul tău braț, fă așteptarea noastră mai ușoară, dușmanul rău să nu ne prindă în laț. Dacă ne faci spectacol pentru alții și când ne lași de râsul tuturor, dacă rămâne jalea partea noastră, noi să așteptăm răspunsul tău cu dor. Dacă ne lași priveci din poartă în poartă și ploile disprețului ne bat, fă să înțelegem dragostea-ți de tată, ce nicio vrabie flământă n-a lăsat. Dacă ne arzi ca aur în cuptoare sau ne sfărâm pe nicovala ta, fă-ne să știm că ne iubești, părinte, și valul rău atunci să nu ne ia. Căci ne-ai chemat la lupta cea mai mare, la cel mai aprig și încleștat asalt, și ne-ai ales să-ți răspândim cuvântul pe drumul cel mai greu și mai înalt. Și în clipa grea și lungă de pe urmă, suflarea când abia o mai simțim, dacă cel rău ar vrea cu vreo ispită, în pragul noi vieți să șovăim, tu întărește-ne atunci credința. Putere toarnă tu de plin în noi, ca să ne contopim pe veci ființa cu nesfârșitul cerului sublim. Și lasă ochii liniștiți să închidă obloanele pe geamul tulburat, ca în glorie o poartă să deschidă palatele ce aici